Salut! Azi m-am gândit să fac niște paste cu ton. Am niște paste de la mama făcute de ea, cu ouă de la țară. Ia uitați cum arată, o minunăție. Și vreau să profit din plin de ele. Așa că am pus deja apă la fiert cu sare și mă apuc. Am aici usturoi verde și ceapă. O să le pun la călit și după aceea o să pun tonul și o să mai adaug, o să vedeți dumneavoastră ce surpriză. Pe măsură ce adaug ingrediente, vă povestesc, da? Aprindem focul și punem ulei de măsline. Lăsăm să se încingă un pic și după aceea punem usturoiul și ceapă. Ok, și acum punem ceapa și usturoiul. Pun un suc propriu. O să pun o conservă, chiar o conservă jumătate o să pun. Adăugăm tonul. Adăugăm sare. Piper. O să fiu generoasă și cu piperul și cu sarea. Și acum o să adaug niște smântână proaspătă pentru gătit. Deja o ducem la un alt nivel. Apa a fiert și o să adaug pastele. Mereu mi se aburesc ochelari. O să mai adaug sucul de la jumătate de lămâie. Știu că am pus usturoi verde, dar eu mai adaug și usturoi și 3 căței de usturoi pentru că îmi place, ador gustul de usturoi. Și acum adaug ingredientul meu preferat, este un piure de ardei iute, care îmi place enorm și o să pun puțin pentru că este destul de picant. Am schimbat un pic culoarea. Mereu e important să gustăm, deci nu continuăm până nu vedem cum stau lucrurile. Stau destul de bine. O să adaug ultimul ingredient, niște capere. Ok, și acum o să declar sosul terminat. Pastele mereu al dente, bineînțeles.
Trebuie să identificăm momentul perfect. Am tot gustat până acum. Mai fac o ultimă încercare. Eu zic că sunt perfecte. Și acum o să adaug încetișor pastele în sos. Și pe deasupra nu o să pun parmezan, o să pun o brânză care seamănă foarte mult cu parmezanul, este o brânză franțuzească. Îmi place mult culoarea, e naturală, așa că sper să îi dea așa o notă mai aparte. Și acum, decorul final, am niște cimbru proaspăt, după cum se vede. Încerc să-l rup cât mai delicat. Dar cum miroase! Și acum să văd cum am descurcat. Foarte bun, foarte, foarte. Chiar îmi plac, sunt super. Caperele merg de minune, merg de minune. Nu aș mai adăuga nimic, nimic. Sunt perfecte așa, perfecte.